Cei care vor trece cu succes de proba teoretică vor putea susține proba practică de mai multe ori în cazul în care o pică, cu o condiție ca acest lucru să se întâmple atâta timp cât cursurile încă sunt valabile. Candidații vor fi nevoiți însă să achite taxa de examinare și să facă cel puțin încă 6 ore suplimentare de pregătire practică. Într-un sens e mai bine, pentru că nu mai trebuie să mai repetăm, nu mai trebuie să mai dăm. Odată ce am absolvit un examen, se pare normal să nu mai dăm la a doua oară. Va trebui să facem cele 6 ore și depinde, le plătim mai mult ca sigur și după aia ar trebui să venim la examen. Pe câte am înțeles, cam costă 1 milion de oră, adică de ședință, undeva la 6 milioane. La porcărie. Cât te costă pe tine în plus să faci 6 ore pe mașină? 800 de lei, cu totul mașină la traseu. În același timp, candidații care nu se vor prezenta la proba practică vor putea să ceară o nouă programare oricând în perioada de valabilitate a cursului de pregătire. Dacă trece un an de la absolvirea acestuia, susținerea examenului auto este condiționată de efectuarea unui nou curs de pregătire. Potrivit noilor prevederi, vor putea să dea traseul de mai multe ori doar cei care promovează sala începând cu data de 5 octombrie. Asta înseamnă mai exact că persoanele care au susținut și promovat proba teoretică înainte de 5 octombrie trebuie să o susțină din nou dacă pică proba practică.